Să vedem acum ce am făcut de la 10 metri. Vreau să cunoaște chiar bine pe țintă, având lemnul dur în spate. Nu a pătruns prea bine. Era ceva mai bine de polistiren. Dar totuși se vede. Una cam departe, cred că până am reglat tirul. Una pe la 3. Pe urmă, una pe la 5. Pe urmă au început să se mai grupeze. Totuși vântul bate destul de tare, după cum se pot vedea pomii. Bilele sunt de 0,25, dar totuși de la 10 metri bate destul de tare vântul. Și cred că afectează destul acuratețea. Și acum avem 1, 2, 3, 4, 5, 6 pe negru, care se văd destul de clar. 1, 2, 3, 4, 5. Cel puțin astea două de la 10 metri, eu zic că e destul de binișor pentru un spring. Umarex Browning. Sper că v-a plăcut, vă mulțumesc pentru vizionare și aștept sugestii ce să mai distrugem în curte. Am un televizor LCD de 54 de centimetri care mai funcționează. O să încercăm să-l facem praf.